când v-ați îndrăgostit lule unul de altul, adică tu de tine te-ai îndrăgostit, acolo ce s-a proiectat nu te interesează, tu te-ai îndrăgostit de tine, da? Ai scris pe o mașină, te iubesc, pe asta, varianta când femeile dădeau în mașini, stricau mașinile iubiților, de fapt scriau în lumea mortului, morților, da, în lumea bărbatului, îi se proiecta că și-a bătut un joc de mașină, că am lăsat-o, că am plecat. Nu, ți-a scris te iubesc și la tine s-a activat că a dat cu băta, că ți-a distrus, că, da? Ți-a scris te iubesc și tu ai șters te, ai lăsat numai iubesc, ca să se iubească ea pe ea, da? Ea de drag și de respect a făcut asta. Și acum se activează că vrei înapoi la ea. Dar ea nu mai e, aia a fost a ta. De pe acum ești sărit în altă lume ca să o alegi din câte, din sute de catarge, să o alegi pe a ta. Normal că îi să o alegi pe aia mai sexy și mai ți se pare că e mama cum arată, da? Și tot vine una prăpădită și tu nu înțelegi, ai o vecină acolo, vai de ea, da? Aia e, vecina aia. Și pentru că ai făcut alegerea asta, vecinii se deschide varianta cealaltă, unde ea crede că ei, vai de el, un bețăv ca și ea, și un prăpădit, și un magn ăsta care, da, ai de cap. Și îi se deschide drumul spre sexy motherfucker. Da. Și acum se întâmplă magic, nemagic, pe adevărat, a fost pe bune, se întâmplă pe bune. Se redirecționează dragostea lui nebună, adevărată, spre cea care nu era ea, se redirecționează spre aia care îi și a ei dragostea care se direcționa spre o aștepta, o viață, o nenorocire, se redirecționează spre un sexy motherfucker, un rege, un businessman, un președinte de nu știu ce țară, de ai de mine, da? Acum se întâmplă și e nebunie. Și copiii sunt zăpăciți, nu mai știu ce se întâmplă, le e frică. Tata îi dă la nu știu cui, mama o să-i dea nu știu ce. Și amândoi au putere, amândoi sunt călare pe avioane particulare. Știi ce zic? Balaur din nou, da, și se proiectează așa ceva, da. Și copiii sunt geloși. Să nu te văd în gândul, da, fiecare. Și n-are nimic una cu alta. Acum se calmează copiii, da, bun. Acum când îți rângăne cheiele, de fapt, da, clopoțelul. Trei chei, da. Și se calmează spiritele și copiii înțeleg, pentru că li se deschide sursa lor divină, cu tot ce au făcut părinții până acum, da. Pentru că s-au găsit înapoi în viitor să se întâmple dragostea fierbinte, nabună, și să se naște, nască, așa, vorbiți frumos, doamnă, da? Copiii din neamul fiecărui neam care suntem și care am fost întotdeauna români.